trei zile și trei nopți de distracție la zilele orașului Șimleu Silvaniei, care au avut loc în acest sfârșit de săptămână. Și în acest an, pe scenă au urcat nume cunoscute din industria muzicală. Lora, Vescan, trupa Cargo și Boschito au încins atmosfera sâmbătă seara. Fanii au cântat și au dansat alături de ei chiar și în ploaie. Trecut atâta timp, dar până și acum mai sunt momente în care îmi vine să te sun. Primul care a urcat pe scenă a fost Vescan, rapperul care a devenit cunoscut datorită melodiei Piesa mea preferată, o colaborare cu artista Camelia, care s-a bucurat de un succes amețitor. Artistul recunoaște că nu are o rețetă a succesului și fiecare nou hit presupune multă muncă. În general, publicul decide ce piese și tu n-ai decât să te simți extraordinar când lumea a văzut ce aici, cânta piesa din plămâni. E cel mai frumos sentiment. Cel mai recent single care se bucură de un real succes al artistului este piesa Lasso, o colaborare cu Florin Ristei, care a ajuns repede pe locul întâi. Lasso, lasso să zboare, așa sunt ele, păsări călătoare. Cântăreața Lora, alături de dansatoarele ei, a făcut un show incendiar pe scena din Șimleu Silvaniei. Artista și-a încântat fanii cu cântecele sale, dar pe lângă piesele proprii, cântăreața a cântat și cover-uri, după piese cunoscute. Ultimul single al artistei, Așa, se bucură de un real succes în rândul fanilor. În mai puțin de două săptămâni, videoclipul piesei a strâns peste 2,6 milioane de vizualizări. Sound nou, este o piesă îndrăzneață, este agresivă și n-am putut să nu o testez, n-am putut să nu o fac. În continuare, fanii au dansat și au cântat În ciuda ploii, cele mai cunoscute piese ale trupei Boschito. Dă-mi o mie de fior, dă-mi o mie de fior, în cerea deseori și viața mea iuda, mea iuda. Solistul trupei, Radu Almășan, ne-a dezvăluit că se pregătește să lanseze un album solo foarte curând, dar și că trupa Boschito pregătește fanilor un nou album. Eu personal o să lansez un album solo în septembrie, cu altă muzică, nu știu, e pur și simplu ceva ce îmi place mie, în afară de ceea ce fac cu bandul, cu Boschito. Iar de la anul din ianuarie o să începem lucru pentru albumul nou Boschito. Trupa Cargo, una dintre trupele rock emblematice ale României, a închis seria de concerte. Chiar dacă trupa a aniversat anul trecut 30 de ani de activitate, membrii grupului se simt la fel de tineri. Știi cum ne simțim? Parcă mai vii și prețuim mult mai mult, mult mai tare momentele pe care le avem. Din toamnă, băieții intră în studio și se pregătesc să lanseze noi piese.